Imaginează-ți cum ar fi să trăiești fără aer. Acum, imaginează-ți un suflet fără rugăciune. Așa cum respirația este esențială pentru viață, tot așa rugăciunea este vitală pentru suflet. Rugăciunea este respirația sufletului, puterea și lumina lui. Ea hrănește, reîmprospătează, încântă și aduce pace și bucurie. De ce se rugau sfinții fără încetare? De ce sunt creștinii chemați la rugăciune constantă? Pentru a fi mereu cu Dumnezeu, pentru a păzi fiecare clipă de păcat. Apostolul Pavel ne spune: rugați-vă neîncetat. Așa cum nu poți trăi fără aer, nici sufletul tău nu poate prospera fără rugăciune. Ea este puterea și gloria ființei noastre. Așadar, respiră adânc și lasă-ți sufletul să se roage. Amintește-ți, rugăciunea este la fel de vitală ca aerul pe care îl respirăm. Este hrana sufletului și bucuria lui.